Bună și bine v-am găsit la ceva puțin mai special pe canalul meu, pentru că astăzi ne jucăm, după cum puteți vedea, ne jucăm Granny. Am dat pe setarea în care Granny nu este acasă, pentru că e prima oară când mă joc și eu, nu m-am mai jucat Granny. M-am mai jucat pe alt telefon, dar acum pentru început o să mă joc așa. Și cât se încărcă jocul, v-aș ruga, dacă nu sunteți abonați, să vă abonați și să dați un mare like acestui videoclip, pentru că eu muncesc din greu și sper să vă placă. By the way, fac și un videoclip cu Gacha Life cu o melodie care se numește Dansează amândoi, sigur că unii dintre voi o știți și să nu mai stăm la vorbă și să începem treaba. Aici, ne uităm aici spune Leave this house, adică părăsește această casă. Mulțumesc, chiar asta vreau să fac. Așa, vedem aici ce avem. Aici nu avem nimic, nici aici. Erau niște chestii aici. Uneori sunt niște chestii pe acolo. Așa, hai să vedem. Aici avem bateria. Așa. Nu avem nimic aici. Aici dăm cutiile astea la o parte, pentru că dacă nu știați, e o cameră secretă aici. Eu nu văd prea bine pentru că sunt în mașină și afară e foarte, foarte soare. Dăm de maneta asta, aici o să se deschidă aici și asta e mama lui Granny. Acolo o să punem o carte și da. Am verificat aici? Nu, n-am verificat aici. Așa. Să duc astea. Eu duc chestiile. Am dat peste scaunul ăla. V-am spus, nu văd prea bine pentru că sunt în mașină și e soare. Afară e foarte soare. Și eu duc toate chestiile, le duc aici pe masă, ca să știu unde le găsesc. Dacă, de exemplu, am nevoie de ceva, nu știu, poate de bateria aia sau de clește, le găsesc acolo, pe masă, pe toate chestiile și le pun pe masă. Și le găsesc. Ce nu mai am nevoie de niciuna, le pun aici, în colțul ăsta. Aici nu avem nimic. Aici avem o piesă de la ăla din subsol. Aici nu avem nimic. Așa. Asta e o piesă de la Shotgun. Da, piesa de la Shotgun pe care o am pus pe Granny. Dar noi nu am pușcă pentru că nu e acasă. Data viitoare o să... Am găsit codul de la ușă. Data viitoare o să fac și asta, gen o să las pe Granny să fie în casă. Gen așa. Aoleu, ce s-a auzit? Da, ce să zic. O să se mai audă chestii, pentru că se aude muzică, pentru că tata lasă muzica aprinsă. Și se aud și mașini pe lângă noi. Sunt de la un magazin și eu sunt în mașină. Așa, acum dacă opresc așa brusc filmarea, gen opresc din filmat, dacă dau pauză la video, vine cineva, gen tata sau ceva, sau cineva. Ce scrie aici? 5 days, 5 zile. Da. Așa. Da, a lăsat tata aprinsă muzica pentru că noi avem muzică în mașină. Noi ținem muzica în mașină aprinsă pentru că, de ce nu? Și da. Așa. O să mai cânt și eu pe video, pentru că n-ai cum cu melodiile astea. Da.
Cine e mai vechi de pe canal știe că eu sunt la muzică, sunt de la muzică populară, pentru că mie îmi place să cânt și îmi plac muzicile românești, îmi plac melodiile românești, dar și astea ușoare, și muzica ușoară îmi place. Așa. Încă o piesă aici. Și ne mai trebuie încă o piesă. Așa. Avem aici încă o cameră secretă. Așa, dăm asta la o parte. Aici avem încă o cameră secretă. Numai camere secrete regreni în casă. Așa. Serios vorbesc, are o grămadă de camere secrete. Așa, acum o să luăm cleștele și o să tăiem ăsta. Au, nu. Așa. Și acum o să tăiem și jos și după aia nu cred că mai avem nevoie de el. Așa. De ce dau mereu pe drop? Așa, gata. Acum o să duc ăsta. Uite, vedeți și aici nu mai am nevoie de nimic. Așa. Acum pun ăsta aici. Luăm bateria și punem la mașină jos. Dacă ați ajuns până aici la episod, până în acest minut al episodului, v-aș ruga. Am dat bara jos de la mașină. Așa. Bun, acum aducem piesa aia de la shotgun. Așa. Dacă ați ajuns până aici la episod, să dați like, dacă încă n-ați dat. Și... da, ce să zic? Nu știu ce să mai zic. Ce mai faceți? Cum mai sunteți? Sper că sunteți bine, că aveți o zi minunată. Azi e foarte cald afară. Deci, da, foarte cald afară la mine. Eu sunt în Râmnicu Sărat și aici la noi e super, super cald. Gen, e de rochie. E timp de rochie, cam așa. E super cald. Deja mi s-a încins telefonul. Telefonul meu e... zici că e, nu știu, gen... aoleu. Așa. La mine telefonul... nu știu, zici că e ceva... zici că a stat 7 ore pe el. M-am jucat 7 ore în continuu pe el. Dar am stat doar 8 minute pe el. Și că am stat 8 ore pe el. De ce frige. Așa, punem asta aici. După aia o să dispară. Parcă era ceva aici, dar nu mai era acum. Era gen o chestie de jos. Așa. O să apară aici o cheie. Pentru că mama lui Green o să dispară în curând. Cât mai curând o să dispară. Și o să apară fix aici o cheie. Așa. Ok, nu știu pentru ce asta exact. Pentru că, ce să vezi, eu nu am terminat, ce să vedeți, eu n-am terminat jocul niciodată, nici măcar o dată. Și sper să nu greșesc. Nu e aici, nu e de aici, nu e de aici. Pentru ce e asta? Să-mi ziceți și mie în comentarii pentru ce e chestia asta. Pentru ce e asta? Să-mi ziceți și mie. Pentru ce e gazolin can. Asta cu gazolină. Asta e special key, care e sus de tot. Acum hai să mergem și afară, pentru că n-am fost deloc afară. Ajungem mână de asta. Așa. Vreau pepenele. Ați pot să bag aici. Which handle? Așa. Acum
Acum dăm chestia asta la o parte și ne băgăm aici jos. Ne băgăm aici jos și luăm chestia asta și ne ducem pe aici și o ducem, aoleu, Doamne, așa, și o ducem sus, acolo, ce mai aici, n-am nevoie de ea, adică genul să o las aici, doar pentru că are ceva pe el, dar n-am nevoie de ea, nici n-am folosit-o. O să merg jos aici, în gaura asta. Așa, aici cred că ne trebuie șurubelniță, nu? Da, șurubelniță ne trebuie. Deci nu avem. Ok. Aici e o cameră cu ceva aici. Așa. Aici avem de asta. Asta e de la shotgun? Nu. Sprank playing ăsta. Mai avem aici încă o ascunzătoare. În care găsim asta de la shotgun. Și dacă apăsăm aici, cam așa, și avem ursulețul lui Slendrina, ursulețul de la Granny pentru Slendrina și asta, așa, o să vin după ele mai târziu. Așa, acum o să ieșim pe aici, pe sus, și mergem jos, ca să găsim, să bugăm ăsta, din acolo. Bugăm ăsta. La mașină, că la mașină era asta, nu? Aici cred că era, la mașină aici. Exact. Așa.